Salutare tuturor și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi facem review la un nou telefon dintr-o nouă serie lansată de Samsung, mai exact M20. Acest M20 face parte din seria M de la Samsung, care se vrea a fi un înlocuitor al seriei J de anul trecut, anii precedenți, și conține M10, M20, M30. Acest M20 este undeva pe la mijloc și are un ecran de 6,3 inch cu o baterie foarte generoasă de 5000 mAh. Ceva mai rar întâlnit pe la telefoanele mid-range, ținând cont și de prețul acestuia de 1300 de lei. Haideți să vedem care este treaba cu acest telefon și ce știe să facă. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cer.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Pentru început avem o cutie de carton cu telefonul aici pe partea din față și M20. Pe partea din spate avem câteva inscripții precum Infinity V Display, care se referă la acest teardrop cum mai găsim pe la alți producători. Samsung mai face de altfel și Infinity U, Infinity V și încă un Infinity pe care nu-l mai țin minte, pur și simplu strategie de marketing, dar și acest teardrop puțin modificat. De exemplu, la Infinity U nu mai este așa o formă de V, e pur și simplu o formă mult mai cilindrică, să zic așa. Mai avem dual camera, pe partea din spate avem două camere și o baterie foarte generoasă de 5000 mAh, care o să meargă mână în mână cu ecranul de 6,3 inch. 4G, bineînțeles, un procesor pe 64 de biți octa-core, un procesor de la Exynos, 64 GB memorie internă cu 4 GB RAM. La interior avem un plic care bănuiesc că o să aibă manualul de instrucțiuni și informații legate de garanție. Bineînțeles, mai departe avem telefonul cu din nou aceleași inscripții ca pe partea din spate, Infinity V Display, dual camera și 5000 mAh baterie. Se pare că acestea sunt cele 3 puncte principale cu care se laudă telefonul. Punem deocamdată deoparte. În cutie mai avem așa, încărcătorul de 5V 2A. Este un încărcător care permite încărcare rapidă la 2A. Mai avem o pereche de căști, nimic de la AKG, nimic de la vreo companie foarte renumită, sunt căști simple Samsung cu microfon și un cablu de încărcare și transfer date USB tip C. Mă bucur să văd că avem deja USB tip C pe telefoane mai mid-range de la Samsung. Tot în cutie mai avem și această cheiță pentru sertarul SIM și cam asta ar fi tot. Haideți să vedem și ce este cu acel sertar SIM. Mi se pare că scria pe cutie, avem dual SIM. Nu scrie. Scoatem din folia aceasta. Și haideți să... De fapt, nu o să scot cheița de aici, o să iau o altă cheiță pe care o am pe birou. Haideți să vedem și cum se prezintă. Avem așa. Sertarul pentru cardul microSD și două sertare pentru, sloturi pentru două cartele SIM. Deci avem tot pachetul, nu suntem limitați de a folosi fie un SIM și un card microSD, fie două SIM-uri. Putem să folosim toate cele trei sloturi. Așadar, haideți să trecem la telefon, să-l deschidem și să vedem cum se prezintă acesta la partea de software, performanță, gaming, cameră și celelalte lucruri. Având o diagonală de 6,3 inch, ai crede că telefonul este destul de mare și greu de ținut în mână, însă acesta are un raport ecran la corp destul de bun și este mai confortabil decât alte modele la această diagonală a display-ului. În partea de sus avem camera pentru selfie și deasupra acesteia mai avem și difuzorul pentru apeluri, ce este oarecum într-un mic șanț care are șansa să adune scame și praf, așa că din când în când mai curățați-l. Partea din spate este alcătuită în totalitate din plastic, pe mijlocul acesteia avem și senzorul de amprentă, oarecum oval, un senzor de amprentă întâlnit și la seria J. În partea din stânga sus avem două camere și un blitz LED. O construcție simplă pentru că și telefonul este oarecum mid-range și nu se vrea a fi vreun telefon plin de specificații bune și camere și fiind plastic nu se sparge la fel de ușor ca sticla, nu este așa de casant, iar ecranul are în jurul său, între partea din plastic și ecranul în sine, are oarecare ramă din plastic care atenuează din șocuri în cazul în care acesta este scăpat cu fața în jos, pe spate, indiferent, acea ramă de plastic atenuează din șocuri și ecranul va supraviețui. Bine, depinde de la ce înălțime îl scăpați, dacă se scapă de la etajul 2, probabil că nu o să supraviețuiască, dar pentru scăpări din buzunar, probabil că va supraviețui. Pe laterala din dreapta, butonul de power și două butoane de volum. Pe laterala din stânga avem sertarul SIM, sus un microfon secundar, jos microfonul principal, grila difuzorului,
un port de încărcare și transfer date USB tip C și un jack foarte binevenit. Pe modelul acesta nu avem buton Bixby, nefiind un model din gama din seria S, cum este S9, S10 și așa mai departe. Este un model mid-range ce este construit oarecum cu materiale mai ieftine. Rezoluția acestuia este de 2340 pe 1080, iar raportul este de 19,5 pe 9. Așadar, este mai greu de folosit cu o singură mână, mai ales dacă vrei să ajungi în partea de sus. Însă o chestie interesantă, în setări ai opțiunea pentru a folosi senzorul de amprentă ca să coborâți bara de notificări. Și se dă o dată scroll pentru a coborî bara prima dată cu aplicațiile, cu opțiunile de bază și încă o dată scroll pentru a coborî bara de tot până la partea cu luminozitate. Din nou în sus, poate da pentru a ridica bara la locul ei. Este o opțiune interesantă pe care nu mulți producători o încorporează în telefoanele lor, dar felicitări Samsung pentru că ai făcut acest lucru. Tot în meniul de setări mai avem și alte opțiuni. La Advanced Features avem această setare pentru Finger Sensor Gesture. Și aici meniul Samsung ne oferă date și o mică animație pentru a ne arăta ce face fiecare opțiune. La fel, nu am văzut asta la toți producătorii, dar drăguț din partea lui Samsung că face acest lucru. Mai jos mai avem Direct Call, la fel cu o mică animație, ce ne spune că, de exemplu, când ne uităm la un contact în agenda și ridicăm telefonul spre ureche, acest contact va fi apelat automat. La fel, fiecare opțiune din meniu, care este la Advanced Features, de exemplu, are cât o animație plus text care să ne arate ce face fiecare. Foarte ușor de folosit, foarte ușor de înțeles. Sistemul de operare este Android 8.1 cu Samsung Experience 9.5. Nu avem încă Android Pie, dar se prea poate să vină și pe acest model la Android 9. Având și un ecran generos și un display PLS și o baterie generoasă. Cum se comportă la capitolul teste? Avem 108.685 de puncte în AnTuTu. La interior avem un Exynos 7904, este un procesor octa-core ce se descurcă foarte bine în orice aplicație de zi cu zi. Haideți să vedem și în Geekbench, History, 1314 puncte pe single core și 4006 puncte pe multicore. Este un scor oarecum apropiat de Snapdragon 821, un procesor optimizat, un procesor oferit de Samsung și merge mână în mână cu sistemul de operare și cu interfața personalizată de ei. Iconițe puțin diferite, se învață foarte ușor, galerie. Am făcut și câteva poze, o să vă arăt mai târziu. Haideți să vedem cum se mișcă în PUBG Mobile. Văd că se mișcă decent, setările au fost date pe medium atunci când am pornit jocul. Haideți să-mi iau 2-3 arme și să mă duc pe afară să văd cum se mișcă și în afara casei și mă duc și spre un oraș. Să vedem dacă se încarcă texturile bine. Bun, haideți să mergem spre casele de acolo să vedem care e treaba. Poate găsim player. M-am aruncat aproape imediat după ce mi s-a permis chestia asta. Sunt undeva în partea din dreapta jos a hărții. Nu, stânga sus. Nu, cealaltă stânga sus. Stânga sus, da. Momentan merge ok. Și cu case în față, și cu drum, și cu pădure, și cu copaci. Pe medium jocul se mișcă bine. Nu l-aș trece totuși pe high ca să nu existe frame drop-uri și telefonul să se încingă foarte mult. Însă partea bună este că avem un ecran mare și asta ne permite că atunci când ne jucăm să nu avem tot ecranul ocupat de degete. Avem un deget stâng în partea din stânga aici pe control, joystick-ul ăsta de mers și în dreapta putem pune ținta și să tragem cu arma fără ca degetele să ne obstrucționeze ecranul. Când merg încolo, oarecum și mă uit în direcția aia, am observat un mic frame drop și puțin stutter pe alocuri, însă nimic grav. Mai apare cât un copăcel pe aici pe acolo, totuși procesorul nu este unul foarte performant, deoarece nici telefonul nu se vrea a fi un flagship. Este un mid-range cu o baterie foarte bună și cu un ecran foarte mare. Aș putea să garantez că pe low față de medium, pe low s-ar mișca mult mai bine și nu cred că ar fi probleme, cel puțin de la acest telefon. La capitolul cameră, pe partea din față, în acest mic teardrop, avem o cameră de 8 megapixeli cu f2.0, iar pe partea din spate avem cele două camere, 5 megapixeli f2.2 cu ultra-wide și 13 megapixeli f1.9, aceasta fiind camera principală. Haideți să intrăm și în interfața camerei. Avem o interfață destul de standard. Modurile camerei sunt în partea de sus, nu mai sunt în partea de jos lângă shutter button.
Avem primul mod de la stânga la dreapta, panoramă, după care modul Pro, unde avem 3 setări disponibile, compensarea expunerii, ISO de la 100 la 800 sau bineînțeles auto și white balance-ul cu câteva setări predefinite de la cloudy la incandescent și tot felul de alte lucruri. Mai departe avem beauty mode cu setări pentru piele, față, ochi și așa mai departe. Avem și live focus care ne spune că pentru cel mai bun mod de blur să focusăm pe o față care este la în jur de 1 metru distanță de cameră. Modul auto, bineînțeles. Mai departe avem stickere și continuous shot, care atunci când apăsăm shutter button-ul a tras undeva la 10 cadre. Nu are o viteză foarte mare, însă este suficient cât să prinzi mai multe cadre în cazul în care ai făcut poză cuiva și are ochii închiși sau gura deschisă. Unul din cele 10-12 cadre pe care le faci sigur este satisfăcător. Aici în modul auto avem și posibilitatea de a schimba între camere. Avem camera standard și camera ultra-wide sau modul ultra-wide care folosește camera de 5 megapixeli. În partea de jos avem butonul de setări unde avem așa: Picture size 13 megapixeli, rezoluția maximă, video size Full HD la 30 de cadre pe secundă și rezoluția pe camera din față de 8 megapixeli maxim. Puțin mai în dreapta avem posibilitatea de a pune Full View Display, să facem practic poză și să vedem pe toată lungimea ecranului. Blitzul pe auto. Aici mai avem câteva filtre care sunt aplicate în timp real, practic un fel de preview să vedem ce filtru ne place. Iar în partea dreaptă de tot avem butonul care trece pe camera din față. O interfață simplă a camerei, ușor de folosit, nu are toate brizbizurile pe care le găsim la seria S10, dar din nou telefonul costă undeva la 1300 de lei, deci nu ne putem aștepta la foarte multe din partea lui. Calitatea pozelor nu ne-a uimit, însă acestea au ieșit destul de bine, mai ales datorită camerei de 13 megapixeli cu f1.9, care ne ajută să facem poze decente chiar și în lumină scăzută. Contrastul este bun, culorile sunt precise și avem HDR atât pe față cât și pe spate. În concluzie, avem un telefon nici foarte performant, dar nici foarte slab, cu o baterie foarte bună de 5000 mAh, care merge mână în mână cu acel ecran de 6,3 inch, numai bun pentru rețele de socializare, multimedia, filme, jocuri și așa mai departe. În jocuri va trebui să scădem calitatea acestora undeva pe la mediu, pentru că procesorul nu este foarte performant la cele 108.000 de puncte scoase în Antutu sau 102.000, ceva de genul. Însă, dacă vreți o alternativă bună, la 1200 de lei aveți Galaxy A7 cu spate de sticlă și 3 camere pe spate. O altă alternativă ar fi pe la 1350 de lei un Huawei Honor Play, care scoate în Antutu, de exemplu, un scor aproape dublu, de vreo 208.000, ceva de genul acesta. Și mai avem, dacă plusăm puțin până la 1450 de lei, Pocophone F1 de la Xiaomi, care vine cu Snapdragon 845 și scoate undeva la 270-280.000 în Antutu. Un scor mult mai mare, din nou spate de plastic și două camere puțin mai bune decât în cazul lui M20. Niciunul din aceste alternative totuși nu are baterie așa de mare de 5000 de mAh. Este ceva mai rar întâlnit în segmentul de mid-range, cel puțin la 1300 de lei, puține telefoane ajung până la capacitatea asta mare a bateriei. Și, deși este o baterie mare, telefonul nu este foarte gros. Ne-am gândit că fiind 5000 o să avem un telefon de 1 cm grosime, o cărămidă, nu. E undeva la 8,8 mm grosimea acestuia și plus acele margini curbate pe partea din spate îl fac mult mai ușor de ținut în mână. Combinați asta cu ecranul de 19,5 pe 9, nu este foarte lat, deci poate fi folosit pe lățimea acestuia cu un deget, însă pentru a ajunge în partea de sus va trebui să țineți telefonul de mai la mijloc sau folosiți senzorul de amprentă pentru coborârea notificărilor din partea de sus. Acestea fiind spuse, vă mulțumesc pentru atenție, eu am fost Cătălin, el a fost Galaxy M20, în descriere aveți linkuri către acesta și telefoanele menționate anterior. Până data viitoare, numai bine!